Salut, prieteni, sunt Alex la tutoriale Video Info și azi vom vorbi iar despre programul, vom continua despre programul Photoshop. Dacă vedeți acum această interfață mai întunecată și mai ciudată a Photoshop-ului, este pentru că eu voi lucra acum cu CS6, adică cu CS6, programul Photoshop ultim, care a apărut acum câteva luni, cred că prin primăvară așa. Puteți să-l găsiți și voi foarte ușor pe site-ul Adobe și se găsește și un crack pentru Photoshop destul de ușor, n-ar fi o problemă pentru CS6. Dar ce vom face noi acum este valabil și pentru variantele anterioare ale Photoshop-ului. Deci voi continua acum cu selecțiile. Dacă până acum, în primul rând, să deschidem o imagine, voi deschide File, Open, și voi deschide ceva pentru selecție, voi încerca să urmăresc anumite curbe mai interesante. Și vă sfătuiesc să deschideți o imagine tot a unui corp uman, indiferent, ceva asemănător cu, știu, poza mea sau nu neapărat. Deci, mergem în dosar unde avem poză, Open, selectăm ceea ce dorim, Open și deschidem poza noastră. Un shortcut ca să centrăm imaginea pe tot ecranul este Control 0. Bun, și avem exact pe imagine. Dacă până acum am vorbit despre instrumentele Photoshop-ului, cele mai cunoscute care sunt în meniul lui la aceste tool-uri, la unelte, el, cu Photoshop avem multe metode de a selecta anumite forme, a schimba și după aia interesul nostru este să schimbăm fundalul, cam asta se întâmplă de obicei cu aceste selecții. V-am spus în tutorialele trecute, de exemplu, cum se poate selecta cu Rectangle Marquee Tool. Bineînțeles, putem selecta un pătrat, un cerc, o linie orizontală sau un colon, o coloană, evident. Mai avem aceste instrumente de selectare care sunt în Photoshop, la Sort Tool, poligonal magnetic, după aia Quick Selection și Magic Wand Tool. Despre acestea am mai discutat. Acum o să vă spun o metodă puțin mai profesională, așa să spun, de selecție cu ajutorul penului. Deci penul care are shortcut-ul P se află în bara de stânga de tool, de instrumente a programului și cu acest pen tool, care este asemănător cu penul din Corel, din Illustrator, cu care se fac anumite shape-uri, forme cu acele programe vectoriale. Numai că cu acest pen în Photoshop putem chiar să facem o selecție. Și dacă suntem atenți, putem o selecție destul de exactă. O selecție precisă, pot să zic. Deci luăm acest, selectăm penul, acest tool. L-am selectat și avem grijă în partea de sus să fie selectat acest pet pe o cale, pot să zic. Dacă avem selectat shape, el cu pen o să facem niște forme. O să vă și arăt acum. Selectăm shape, avem penul selectat și el. Și ce putem noi să facem? Ne jucăm puțin și vedem cum facem niște shape, niște forme. Adică. Având foreground aici pe la selectat negru, vedem cum a făcut o formă neagră. Ok. Acum că am văzut ce se întâmplă dacă avem în partea de sus, în bara de stare a instrumentului pen shape-ul, vedem cum avem aceste forme care, nu știu dacă o să avem nevoie în design-ul nostru vreodată să facem așa ceva, folosim pe, când este pe shape. Mergem în panoul de layers, unde avem și channel, să alegem pet și vedem aici calea noastră care putem și selectăm. Dacă ținem alt apăsat și apăsăm pe thumbnail-ul acestei căi, îl selectăm. Dar noi nu asta urmărim acum, să facem aceste forme. Ținem apăsat pe acest shape și îl tragem în coșul de gunoi care se află în partea dreaptă, deci vrem să scăpăm, îl tragem ușor. Și pur și simplu dilim acum, adică îl ștergem, dăm delete. Da? Selectăm iar layers
deblocăm acest layer, dăm dublu click pe el pentru a nu fi blocat. Bun, dăm OK și cu instrumentul pen acum vedem, alegem acest, nu mai o să fim pe shape, o să fim pe căi, deci pe pet, pe cale. Și începem selecția noastră, nu? Funcționează, aici vă va trebui puțin exercițiu pentru a vă mișca repede cu aceste selecții. Nu este bine, eu nu voi face acum o selecție extraordinar de precisă, doar principiul o să vi-l arăt. O selecție serioasă se face cu un zoom puternic, cu multă atenție, evident. Putem să ondulăm aceste curbe cum vrem. Acum, ca să mai aranjăm aceste puncte după ce le-am pus, putem să mergem la Direct Selection Tool să fie și putem fiecare nod să-l edităm și să schimbăm cum vrem noi. Să tragem mai multe selecții, în sfârșit să aranjăm mai bine selecția noastră. Bun. Continuăm, luăm iară penul și când apare minus, putem iară să dăm pe ultimul punct și continuăm selecția. Bun, este de preferat întotdeauna o selecție să fie totuși din mai multe puncte, să fie din mai multe curbe, ceva de genul acesta. Bun, iar o să merg la, din când în când mergem la Direct Selection Tool, bine, este deja acceptat. Aranjăm selecția, da? Adică calea, de fapt, că încă nu se este selecție. Mergem iar la pen. Bun, continuăm. Ușor, ușor, continuăm selecția noastră. Ținând space-ul, putem mereu să mișcăm imaginea. Space-ul apăsat și cu mouse-ul tragem. Și atunci putem să, chiar dacă are un zoom puternic, să mișcăm cum vrem noi această poză. Bun. Am selectat. Acum mai am puțin și termin. Bun. De ce insist eu asupra acestor selecții? De multe ori avem ca sarcină, folosind Photoshop-ul, să scăpăm de anumite zone de imagine. De cele mai multe ori de fundaluri. Și aceste fundaluri sunt înlocuite cu altele. Și putem, pur și simplu, o poză de-a noastră să o mutăm pe plajă sau la munte sau unde dorim. Multe firme caută acest lucru, adică să faci niște poze, de exemplu, la niște produse pe care după aia să le punem în magazin la ei sau pe anumite afișe, broșuri și chestii de genul ăsta. Bun, acum, având această cale deja închisă, dăm un click dreapta pe ea și pur și simplu vedem aici în meniu dreapta, cu click dreapta, am făcut Make Selection. Ce se întâmplă? Îi dăm un Feather. Feather înseamnă să se piardă selecția, adică partea exterioară cu cea interioară, să se piardă puțin, să nu fie prea într-o bucată. Deci un Feather, o pană, cam asta vrea să zică, ceva fin, o pierdere a selecției. De obicei, la genul ăsta punem doar unul, dăm OK, avem, după cum vedem, selecția noastră. Bun. Poate nu este chiar așa de precisă, dar o să lucrăm încă puțin la ea. Acum, ca să schimbăm selecția, vedem că este selectată doar fata. Bun. Până noi ne interesează să scăpăm de fundal. Deci vom da invers. Mergem la Select, Invers sau Shift-Control-I. Este un short key foarte bun. Și nu avem decât să apăsăm pe Delete și vedem cum pur și simplu am scăpat de fundalul nostru, în care după aia putem să punem alt fundal adăugând o poză în spatele acestei layer, putem să punem altă poză. Deci, cam asta este selecția. Bineînțeles, acum putem rapid ca să scăpăm și de această zonă, ca să terminăm acest tutorial despre selecția făcută cu ajutorul instrumentului pen, care este de multe ori folosită și
cerută, pot să spun. Când alte instrumente ca Magic Wand sau Quick Selection nu fac față la FQA. Bun, am făcut ceva repede și ea. Bun. Make Selection. Ok, am selectat. Apăsăm iar Delete. Bun. Și vedem cum a scăpat de fundalul nostru. Avem în spate o zonă transparentă care poate fi înlocuită acum cu absolut orice poze, orice imagine, vector sau ce avem noi de gând să facem. Ne vedem la următorul tutorial. O zi bună!